Deci are level 509. De 34. Minigun. Bro, what? Da. Salmon. Da. Sper că poți să reușesc les. Dar salmon joacă prea bine. Ce-ai, mă? Asta pot să-ți organiza. Nu știu. Cred că am murit salmon. 5.000. Sunt level. 75. Liv. 751. A venit și asta. Noi. 751 level. E locul 94. What the fuck? Oh. Bă, de ce n-am dat? What the heck? Oh my god. Oh my god. No, 700. Efectiv ea. Efectiv ea. Are headless. Să ste. Oh my god. Why headless fake? Ori e headless real. Ori e headless real, dar care nu există. Efectiv e headless horseman. Oh my god, bro. Deci nu cred. Fata asta are și headless. Brown. Headless. Frate, locul 94. No way. Ce ai, mă? Play. Frumos. Da. Cred că o să dureze cam ce fac eu. Clash Rap. Da.